Culiță Sterp și Daniela Iliescu s-au căsătorit în secret. Soția cântărețului este însărcinată a doua oară. Veste bombă în showbizul românesc. Culiță Sterp și Daniela Iliescu s-au căsătorit în mare secret. Cei doi au anunțat, în același timp, că vor deveni părinți pentru a doua oară. Daniela Iliescu a apărut pentru prima dată cu burtica de gravidă. Culiță Sterp și Daniela Iliescu s-au căsătorit în secret soția cântărețului este însărcinată a doua oară. Bucurie mare în familia lui Culiță Sterp. Manelistul și soția lui, Daniela Iliescu, urmează să devină părinți pentru a doua oară. Cei doi au făcut mare anunț într-un videoclip emoționant, în care Daniela Iliescu apare pentru prima dată cu burtica de gravidă. Culiță Sterp și Daniela Iliescu s-au căsătorit și vor deveni din nou părinți. Culiță Sterp și Daniela Iliescu formează un cuplu foarte apreciat în showbizul din România. Deși au existat controverse în jurul lor, cei doi au stat departe de tot ce le-ar putea afecta relația. Se pare că aceasta a fost rețeta succesului, căci iată că relația lor este din ce în ce mai frumoasă. Culita Sterp și Daniela Iliescu s-au căsătorit în secret. Primele imagini de la nunta lor. După ani întregi de relație și un copil, cei doi au făcut pasul cel mare în fața ofițerului de stare civilă și și-au promis iubire veșnică. Daniela Iliescu și Culiță Sterp s-au căsătorit în mare secret recent. Totul a fost filmat, iar videoclipul a fost postat pe YouTube. Culiță Sterp și Daniela Iliescu au fost în culmea fericirii și au petrecut apoi la o locație exclusivistă, unde au avut parte de distracție. Daniela Iliescu îi dăruiește lui Culiță Sterp al doilea copil. Cel de al doilea secret al lor, pe care se pare că l-au ținut foarte bine ascuns. Este faptul că Daniela Iliescu este însărcinată pentru a doua oară. Soția lui Culiță Sterp a apărut pentru prima dată cu burtica de gravidă, pe care a reușit să o ascundă în tot acest timp. Daniela Iliescu a purtat la cununie o rochie albă, mulată pe corp, care a pus burtica în evidență. Cei doi mai au un băiat, pe nume Milan, care le face viața mai frumoasă.